În data de 10 iulie, între orele 8:16 în orașul Făget din județul Timiș, urmează lucrări de spălare a rețelei de distribuție. Lucrările de spălare urmăresc să asigure o calitate corespunzătoare a apei potabile și sunt o parte a activității desfășurate de Aquatim în cadrul mentenanței preventive. Cetățenilor le este recomandat să nu folosească apa în scopuri menajere până la limpezirea completă. De asemenea, cetățenii sunt rugați să ia măsuri de stocare a unor cantități de apă care să le acopere necesarul pe perioada anunțată.